românești. Aplauze pentru toți cei care fac frumos acest festival de presă, da? Premiul special al revistei Infozon se acordă ansamblului Căzăcenii, evident, de la Cazasul, județul Brăila. Se urce pe scenă un copil, un instructor. Hai, 1, 2, 3, 4, cu viteză înainte. Văd? Fiecare hai, ați urcat, ați umplut scena voi toți. Hai! Am rugăminte. Se acordă premiu pentru calitatea repertoriului, formației. Așa, hai copii. Poate ar fi bine, eu știu, mai puțin, nu știu dacă să vină de fiecare dată toți. Se acordă ansamblului Dunărenii din Piscani, județul Brăila, premiul pentru calitatea repertoriului. Diplomele sunt semnate de Inspectoratul Școlar, pentru Inspectoratul Școlar de profesor Iulian Danielescu și din partea Școlii Gimnaziale Gemenele, profesor Măzărescu Lucian Florin. Hai, Dunărenii, dumneavoastră sunteți o dunăreancă. Așa, tot o dunăreancă. Și un trofeu, uite, vi-l acordă doamna, mânează doamna Nicoș, felicitări, mergem mai departe. Poate rămâneți aici, câte unul poate să rămână. Premiul pentru autenticitate. Ia să vedem. Juriul a hotărât. Se acordă acest premiu, spuneam, pentru autenticitate, ansamblului Grâușorul din satul Luciu, județul Ialomița. Iată, au făcut câteva sute de kilometri ca să ajungă aici la Gemenele, una dintre cele mai frumoase comune ale județului Brăila și nu numai. Pentru mulți dintre noi este cea mai frumoasă, de oriunde am fi. Haideți, doamna de la Luciu. Premiul special al juriului se acordă unor... Erau ca vulturii dansau pe aici. Rapsodia vultureană, Vulturul, județul Vrancea. Ce vulturi aici din Vulturul. Mulțumim pentru invitație. Este prima dată când venim la Gemenile și sperăm de acum înainte să... până la 20 și 25. Sperăm. Mulțumim, felicitări! Premiul al treilea. Am rugămintea, repet, acel apel al organizatorilor cu CNP-ul. Și se vin acolo la... mai târziu, dar să aibă pregătit CNP-ul pentru a se putea justifica banii oferiți ca premiu. Premiul al treilea. Nu pleacă foarte departe, aici, la un spic. La Spicul Junior din Siliștea, județul Brăila. Hai un spic. Spic cu spic. Voi vreți să mai stați pe scenă? Mai vreți să dansați ceva? Nu. Atunci să-i lăsăm pe ceilalți. Încet, încet ne apropiem de podium. Podiumul așa de vârf. Premiul al doilea. Premiul al doilea trece Bacu și merge în județul Tulcea la Niculițel, Plai de Dor. Ansamblul Plai de Dor din Niculițel, județul Tulcea. Să vină cineva aici să-i înmânez diploma, să vină și cu ceva vin de Niculițel, să-l degustăm. Ușor, ușor. Au fost câteva discuții, dar nu aprinse sau nu tensionate, Doamne ferește, nici atât, dar am fost puși în încurcătură. Tot adunând notele, tot reluând punctajul general, se făcea că le dădea la fel, la două formații. Și atunci am hotărât, împreună cu ceilalți colegi, să acordăm premiul întâi, cum se spune, la egalitate,
la două formații. Amândouă foarte bune. Amândouă un palmares deosebit. Amândouă cu stagii frumoase de activitate. Vin aici de la prima ediție, cred, dacă nu greșesc. Au venit de fiecare dată cu aceeași dorință de a fi mai buni, cu aceeași dorință de a prezenta pe scenă aici o parte din folclorul, tradițiile moldovenești, așa cum sunt ele la Liești, în județul Galați, cu Ionița Satului, premiul întâi. Hai, lieștenilor. Aici plicul, veselul bier. Acum, nu știu, să nu fiți prea subiectivi și să aplaudați mai mult pe cei care urmează decât Lieștiu, pentru că va trebui să-i aplaudați pe cei care au evoluat. În final, cei din urmă sunt cei mai buni. Constantin Condruz, ansamblu de la Gemene, la egalitate cu Lieștiu, așa cum spuneam. Hai, doi gemănari. Haideți. Felicitări, doamna Mihoci, felicitări, Marian, aplaudații, felicitări, domnule director, domnilor profesori de la școala gimnazială, felicitări, domnule primar și felicitări și aplauze sponsorilor. Fără ei nu se pot face. Tu ești bucurat și pentru, nu știu ce. Trofeul celei de-a 8-a ediții a Festivalului Interjudețean la Porțile Dorului. O ediție care a festival rămâne în județul Brăila, la Floricica de la Gropeni. Hai, floricele de Gropeni. Mamă, ce flori frumoase aici. Păi, ce înalt ești tu. Cum te cheamă?